Am suspectat că ați păcătuit cu mine să vă mor. Domnul profesor, prezentarea e deja făcută, așa încât o să prezentați. Mă simt ușor impostor, pentru că printre atâția istorici și teologi eminenți, eu sunt un biet literat. În al doilea rând, îmi revine frumoasa misiune de a prezenta această carte și dificila misiune, dar vă face să mai rezistați câteva minute. Sper că nu o să vă obosesc foarte tare, mai ales că vreau să încep cu o chestie medicinală, tocmai ca să vă trezesc puțin. Știți că în sângele nostru există niște metale rare, care sunt în concentrații extrem de mici, de mii, de miligram, nu știu cât sunt acolo, dar a căror carență, a căror lipsă, duce la niște boli tare urâte. E, și una dintre carențele civilizației române, a culturii române de astăzi, pentru că aici vorbim despre civilizația și cultura română, despre asta e vorba, am fost dincolo de chestia tehnică a unei sărbători. E, una din principalele carențe este a lumii noastre de astăzi este lipsa de memorie. Și asta duce la toate grozăviile pe care le vedeți dumneavoastră, una din cauzele care duce la grozăviile pe care le vedeți când vă uitați la televizor. Vedeți că de două zile se discută de restaurarea Bojdeucii Lucreagă cu travertin, parchet, marmură și nu știu ce au mai pus pe acolo și gresie. Asta este flagrantă crimă la adresa memoriei. Ce face doamna Carmen Ciornea aici este tocmai să ne țină trează memoria. Să descopere și vorbim despre această carte, dar aici sunt istorici care și-au dedicat viața acestui lucru și este extrem de important. Și intrând, numai cine n-a răsfoit niște ziare vechi, nu știe ce greu este să reconstitui, asemenea să mergi pe urme și să dai acestor urme consistența unei cărți prin care generațiile viitoare să vadă chipul unei epoci. Pentru că, repet, eu când am citit cartea și spuneam și aseară la Constanța, dincolo de aspectele astea tehnice, care sunt dificile, pentru că îți pun mintea la contribuție și cu probleme matematice și cu probleme, pentru că e vorba de traiectorie, cum să vârte pământul, de ce pierde nu știu câte secunde, care la nu știu câte mii de ani ar putea să ne ducă să sărbătorim Paștele prin decembrie, dacă nu facem actualizări și așa mai departe. Apoi chestiuni de teologie, deloc simple, s-a văzut și în citatele pe care mi le-a dat Carmen aici. Chestiuni de istorie, chestiuni politice, e și o dimensiune politică aici, Partidul Liberal, relațiile bisericii cu puterea politică, intervenția statului care se menține inițial neutru, foarte bine se menține neutru până când biserica însuși cere ajutorul. Fraților, faceți ordine, vedeți că acolo diferențele dintre provincii, în Basarabia este într-un fel, în Transilvania este altfel. Deci, vedeți, sunt foarte multe chestiuni pe care le implică și care trebuie înțelese și contextualizate ca să înțelegem această secțiune. E ca la săpăturile arheologice, aia o secțiune pe verticală și vezi straturile. În ceea ce scriu acești oameni aici și datorită lui Carmen avem documentul pe masă. Aseară spuneam, sunt cu cărțile pe masă. O cultură majoră, o cultură serioasă, o cultură matură lucrează cu cărți. Nu lucrează după zvonuri, nu lucrează după impresii, lucrează cu cărți și cu documente. Avem o teribilă carență, apropo de carența de memorie, în publicarea a tot felul de documente și de arhive și istoricii care sunteți aici știți mai bine decât mine. Și în domeniul literaturii e același lucru, aceeași lipsă. O altă problemă pe care o pune această carte de contextualizare este
aș numi o splendoarea unei generații. Această generație care avea câteva calități care nu știu dacă s-au pierdut, dar nu s-au mai coagulat niciodată. Poate că individual ele mai există și astăzi, dar nu s-au mai coagulat într-o forță, în stare, opa, bun, sper că nu din cauza mea. Da, forța, da. Da, nu s-au mai coagulat într-o forță, sper că nu s-a înțeles că cer nu știu ce revoluție, ferească Dumnezeu. Într-o forță în stare să fie luminătoarea societății. Pentru că ceea ce vedem la această generație este faptul că delegațiile de țărani vin cu Vlădica în frunte, cu Jalba în proțap, vin la Naia Ionescu, la ziar, ca să ceară să le exprime părerea despre sărbarea Paștelui. Vedeți, exista această legătură teribilă între generația de vorbesc eu prea tare, probabil. Între generația de lideri, între elită și mase, cum se spune astăzi. Legătură care s-a rupt. Deci era odată conștiința elitei. Era valoarea acestei elite. O valoare culturală teribilă, v-ați citit, de punct de vedere filozofic, teologic, literar, și cum vreți dumneavoastră. Oamenii ăștia erau, cum se zice, tobă de carte. Și această tobă de, de unde veni expresia, nu știu în momentul ăsta, dar e frumoasă, așa, aceasta, pentru că un om care știe carte nu prea bate toba cu știința lui, e mai modest. Dar această cultură a lor deosebită pe care o aveau, o puneau în slujba unui ideal național. Ceea ce este iarăși foarte important, suntem foarte aproape, ce trecuse, un deceniu de la Unire, nu? Încă lucrurile nu erau deloc, nu sunt nici astăzi foarte bine coagulate, dar aminte atunci. Era o generație care, așa cum vedem într-un articol celebru al lui Eliade, cred că din Itinerariu Spiritual, avea premoniția, își știa foarte bine menirea, asta odată, dar avea și premoniția, cum spune Eliade, vedeți că s-ar putea să n-avem foarte mult timp la dispoziție. Așa că tot ce avem de făcut trebuie să facem acum și repede. Și am făcut. Dovadă că noi astăzi ne putem adura la acest spațiu sacru, să le aducem omagiu pentru ce au făcut. A rămas în urma lor o catedrală de spirit extraordinară, la care noi încă trudim să o scoatem la lumină, pentru că ea a fost îngropată de istorie. Și lucrurile astea sunt extrem de importante. Nu mai e timp acum, aseară vorbeam de o istorie a receptării interbelicului în generațiile de după, să zicem, de după anii 60-70, când s-a mai detensionat puțin atmosfera și cu mulți dintre oamenii ale căror nume l-ați auzit aici încă mai trăiau. Noi care eram, să zicem, adolescenți, copii adolescenți pe vremea aceea, firește că nu știam de ei. N-auzisem noi de Țuțea când eram în liceu până anii 60. Nici măcar la Europa Liberă cred că nu se vorbea încă, de el. Nu mai zic de alte nume mai, nu de rangul 2, dar mai puțin comun, inclusiv de Sadu Tudor. Despre rugul aprins a început să se vorbească intens abia după 90. Era așa, dar avea un zvon. Și spuneam aseară că noi în anii 70 începuseră să fie republicați scriitorii interbelici, dar numai pe partea, sigur că nu cu opere integrale, sigur că cu opere cenzurate, dar începuseră să fie publicați. Apăruse istoria literaturii române interbelice a lui Crohmăl Liceanu, 3 volume, care a fost un eveniment uitat astăzi în vremii respective, pentru că cu numai 6-7 ani înainte, probabil că jumătate din scriitorii erau nume interzise. Iar în momentul în care
Eu am intrat la facultate, am dat de un curs din același apirografiat, cum se existau pe vremea aceea, care se numea, spuneam aseară, polemici literare interbelice. Și în care apăreau o mulțime de nume pe care le știam așa, dar foarte vag. Dar oricum nu le știam operele, că n-aveai de unde să le vezi, nici la biblioteci nu erau accesibile. Știu, frații Acterian, Cioran, Nae Ionescu, i-am găsit acolo. Și am avut dintr-o dată revelația, e o experiență strict personală, dar probabil că și unii dintre colegii mei, am avut revelația altitudinii dezbaterii intelectuale interbelice. Pentru că noi eram crescuți, era o puțină perfidie aici, chestia asta cu privatul esteticului, despre care în literatura noastră se discută mult. Are o doză de perfidie de care nu e cazul să discutăm acum. Dar în momentul când am văzut cu câtă intensitate, cu câtă putere logică și putere spirituală se dezbăteau temele, mai puțin mai târziu aveam să descoperim grupul Criterion, care pe alte baze era o cultură a dialogului. La Criterion țineau conferințe și dreapta și stânga la aceeași măsură. Și sigur că n-a durat prea mult, dar este exemplar. Și Capșa este, din punctul acesta de vedere, un punct cultural exemplar, prin liberul schimb de opinii, care a fost regăsit după 90, este drept, dar n-a mai fost regăsită altitudinea. Mulților li s-au teșit vârfurile. Și pe de altă parte, vârfurile n-au mai prea comunicat între ele. Există și astăzi vârfuri, avem și astăzi elite excepționale, dar, repet, apropo că începeam medical cu bol de sânge, nu mai coagulează. Și din cauza asta, poporul se plânge de elite, nu ne luminați, nu ne spuneți ce să facem, uitați-vă ce baltă spirituală ne scăldăm, ce urâciune ne mănâncă zilele și voi nu ne spuneți ce să facem. Pe de altă parte, elitele se plâng de popor, păi voi nu ne citiți, nu ne băgați în seamă, habar n-aveți cine. Și fiecare stă în căsuța lui, în pătrățelul lui, și își vede de treabă. Mai mult sau mai puțin potrivit la locul lui. E, până în momentul când nu se va restabili această circulație a semelor pe verticală, un copac sau un om care nu circulă sângele de jos în sus și de sus în jos, nu funcționează bine. Iertați-mi limbajul ăsta medical, dar eu sunt, și să mă ierte sfințirilor, dar eu sunt îngrijorat când văd poporul ăsta bolnav. Bolnav de lipsă de speranță, că asta e un păcat mare, nu să mai speranță. Dar pe de altă parte, bietul omul ăla, dincolo de aspectul religios, are nevoie și în planul cotidian ca cineva să-i dea speranță. Am văzut o poză foarte, foarte frumoasă într-un ziar acum, apropo de imaginea bisericii și cu eterna dezbatere care se face fiecare an cu pelerinajul la Sfânta Parascheva. Era un tren ăsta amărât de provincie cu bănci amărâte și o bătrânică cu busuiocul în mână. Stătea și ea pe bancă. Venea evident la pelerinaj. Și titlul era așa, nu-i luați bătrânei busuiocul de mână. Aia era cel mai clar. De ce să iei speranța? Când ea săracă atât are. E, oamenii ăștia știau să lucreze cu speranța poporului. Știau să fie și fermi, cum v-a spus foarte bine doamna Ciornea, știau să fie și foarte puternici în ceea ce afirmau și foarte bine, să zicem, documentați, nu e frumos cuvântul, dar nu mai caut altul, și pe de altă parte știau că misiunea lor este și una educativă. Nu sunt dezbateri academice, nu sunt dezbateri strict profesionale, nu sunt dezbateri pentru a lua o distincție sau o gradație de merit la facultate în plus. Sunt dezbateri care privesc soarta istorică a poporului.
Și ei sunt foarte conștienți de asta. Foarte conștienți, repet, de misiunea pe care astăzi nu mai găsesc nimic. Dacă e presa română, cât e, inclusiv asta de pe internet, nu mai găsești cuvântul misie, cum ziceau pașoptiștii, sau misiune, cum zic. Mai e cineva conștient că are și o misiune dincolo de destinul lui strict individual? Da, eu să am familie, să am casă, să am mașină, copii, să fiu fericit în curtea mea și atât. Restul, mă mai uit, vine războiul, e periculos. Dar cu cât mă strâng mai mult în chilia mea, mi se pare că nu o să vină și peste mine. Oamenii ăștia aveau un sentiment al generozității mult mai accentuat decât al nostru. O lipsă de egoism care i-a dus la martiriu, cum s-a arătat aici. Pentru că peste generația asta a venit calamitatea supremă, ciuma roșie, cum s-a spus aici, și i-a distrus. Elitele astea, primul lucru, și să știe foarte bine când a venit comunismul, a fost să distrugă elitele. De la elita de la țară, țăranul ăla harnic, care avea gospodăria cea mai grijită, cea mai frumoasă, cu cele mai multe vite. Dar nu pentru că ea suprea pe el, ci pentru că muncea de dimineață până seara și îl ducea și mintea. Nu era tântălău, nici puturos, până la academicieni. Deci toate elitele au fost retezate și acum vedeți dumneavoastră pe un câmp unde ai cultivat numai grâu și porumb de cea mai bună calitate. Dacă nu mai cultivi grâu și porumb de cea mai bună calitate, crezi buruieri și după aia te plângi. Păi de ce avem atâtea buruieri pe care le vedem la televizor în fiecare seară? Păi dacă n-ai cultivat ceva de calitate, de unde să crească? Învățământul românesc e ăla care e. Eu am fost profesor și îmi plânge inima când văd cum a ajuns. Nu poți să mai suporți să vezi halul și e greu să-ți găsești o speranță. Te uiți la copii, găsești copii minunați peste tot. Te uiți la învățământ, învățământul e jalo. Copiii minunați, profesori minunați sunt peste tot și de-aia mai merge mecanismul, merge în ciuda tuturor bețelor pe care le bagă ăștia în spiță, mecanismul merge. Dumnezeu e generos cu noi, dar nu ne putem baza doar pe El, cum zice Steinhardt. E parabola aia cu omul care se duce la Ava și zice că a lăsat cămila legată la gura bordeiului. Că nu, nelegată. Și la care grijă Dumnezeu de ea. Și ea mai începe, dar du-te mă și leagă cămila, că Dumnezeu are alte lucruri mai importante decât să-ți păzească ție cămila. Noi ne bazăm prea mult pe Dumnezeu în sensul rău al cuvântului, în a ne rezolva toate problemele. Ar trebui să ne bazăm și noi. Ce fain e pe întunerică! Da. Bine că merge microfonul! Da, gata, cred că termin în două cuvinte, să vedeți cum termin bine și lumina. De la răsărit, ideea este că, și cred că asta sună frumos ca o morală a tuturor discuțiilor care au avut loc și aseară și astăzi, această generație este într-adevăr un model. Un model de devotament și de... Martiriu e greu spus, pentru că nu poți să-l îndemn pe unul să fie martir. Martir nu poți să fii decât tu însuși, nu poți să-i zici lui de lângă tine, voi fi martir. Și eventual fi și pentru mine, locul meu. După părerea mea, nu e o atitudine corectă asta. Dar această imagine negativă care se poartă astăzi în presă și în lumea culturală asupra interbelicului și care are fundamentele politice, asta trebuie să o recunoaștem. Dar dincolo de aceste fundamente politice, interbelicul, și vedeți, aseară lansam și chestiunea asta că noi trăim astăzi într-un al doilea interbelic, de fapt. Într-un intrabelic și poate dacă dă Dumnezeu, prindem al doilea interbelic. Cu ce generație îl prindem? Asta este marea problemă și o dezbatere atât de tehnică.
cum este cartea pe care ne-a oferit-o doamna Carmen Ciornea. Repet, făcând o arheologie a urmelor, ca să zic așa, mergând pe urmele a ceea ce și nu e prima ei carte de asemenea, pentru că ne-a dat articole lui Sandu Tudor, ne-a dat multe asemenea lucruri și slavă Domnului, mai e mult de săpat, adică mai sunt tone de documente de scos la lumină și avem nevoie ca de lumină, de asemenea oameni care să ne lumineze, deci care să ne dezgroape trecutul, să-l pună pe tavă și după aia că fraților, luați, citiți și îndulciți-vă sufletul și gândiți asupra celor ce ați citit și vedeți ce a fost și ce ar putea să fie, dacă ar fi să fie. Dar pe mine m-a încălzit să vede, cred că și de tonul meu și de oboseala mea, m-a încălzit teribil cartea asta, exact în ideea lucrurilor pe care vi le-am spus, readucându-mi încă o dată la lumină admirația teribilă pe care o am pentru devotamentul acestei generații. M-am ținut mai mult decât am avut intenția, dar e vina luminii, nu oameni. Vă mulțumesc! Și mulțumesc lui Carmen, în primul rând, și cantelor noastre. Eu vă mulțumesc din toată inima, tuturor!